Marian, sezonul 1, videoul 1. Această pisică vrea să-și caute dulcele ei puișor pe nume Portocală Marian. Cel care filmează pisicuța se numește Portocală Cristiana. Vreau să-mi caut puișorul Portocală Marian. Portocală Marian, Portocală Marian, ți-l voi regăsi în curte la vecinul, el mi-a furat pisicuța. Eu plâng de dorul lui, eu plâng de dorul lui, eu plâng de dorul lui, eu plâng de dorul lui. Portocală, unde ești? Te-am căutat ani întregi. Portocală, ești un pui, ești chiar o minune tu. Uite un parfumel drăguț, să mă pregătesc, să găsesc ceva drăguț, să mă pregătesc. Vreau să ud pe niște scuri, să mă arunc de la balcon, să găsesc o pisicuță care mă va îndruma, să găsesc o pisicuță care mă va îndruma, să-mi zică unde este Portocală Marian. Vreau să mă arunc. Oh, dar stai, o pisicuță! Unde este Marian? Marian este într-o curte, mititică chiar în raia. Oh, drăguță animăluță, unde este puiul meu? Îndrumă-mă, mamă, să văd puișorul meu. Oh, ce-aș vrea să mă arunc, dar uite, un gunoier care a sărit în gunoi. Să sărim până ajungem, Doamne ajută-mă, să găsesc un om drăguț, să mergem undeva. Uite chiar o cușcă mititică, dar drăguță. Hai să încercăm să zburăm. Hop, hop, zburăm drăgălași. Trebuie să-i cumpăr o căsuță drăgălașă. Bună, domnule, ce ești în această mică, drăguță și frumușică, chiar căsuță? Bună ziua, bună ziua! Costă vreo 50 lei o căsuță mică. Vreau să o cumpăr pentru el, pentru Portocală. Cine este domnul el? Este puiul meu! Este puiul meu! Gata. Au. Dragă domnule, vreau această mică căsuțoară mică, dați-mi mă. Acum trebuie să plec, am văzut în gândecel. Hop, hop, șap, șap, șap. O, Doamne, am găsit o pisicuță chiar drăguță, chiar micul meu, cred că este el, doar am văzut o mică pasăre. Oh, uite o mică mingiuță, vreau să mă așez
echilibru. Pot. O să mă fac o mare, mare vedetă de pisicuțe. O vedetă mare. O să cânt frumos pentru micul meu portocală Marian. Portocală. Sper să mi-l găsesc pe micul meu Popo sau portocală Marian, dar eu zic Popo. Îmi așa de dor de el. Cum puteți să credeți o femeie să-și piardă acel copil?